Hello prieteni, eu sunt Eliza, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi o să vă arăt care sunt primii pași în a începe să brodați manual. În primul rând, ce vă trebuie? Materialul pe care vreți să-l brodați, de un ac cu o gămălie ceva mai mare ca acesta, în care să încapă ațele de brodat pentru că ele sunt mai grosuțe, dar și de ațele de brodat. Eu am un set întreg pe care mi l-am comandat odată pentru că știam că mă pasionează și voiam culori diversificate. Fiecare nuanță arată cam așa. Este un set de câțiva metri, fiecare ață. Le găsiți cu siguranță și în România, cel mai probabil la magazinele de mercerie, însă dacă le achiziționați la bucată, o să fie ceva mai scumpe. O să vă las link în descriere de unde puteți să achiziționați la prețuri mai bune și, deși o să așteptați ceva, sincer, merită. Opțional, puteți să folosiți și astfel de cercuri, sunt din bambus. Pe ele veți întinde materialul și astfel veți putea să urmăriți mai ușor cusătura și veți fi mai preciși și cu mișcările voastre. De asemenea, cercurile astea pot fi folosite ca rame de tablou. După ce terminați broderia, pur și simplu decupați excesul de material și acesta va fi tabloul. În primul rând vom decide ce dimensiune de cercuri vom folosi și acum avem două cercuri. Deșurubăm șurubul ca să scoatem cercul cel mic, băgăm pe sub material. După care punem cercul cel mare deasupra și începem să strângem din șurub. Aranjăm și așa am aranjat planșa pe care vom începe să brodăm. Astea sunt nuanțele.
fost principalele tipuri de cusături de broderie. Ca să vedeți rezultatul la ce mi-a ieșit, nu uitați să dați un follow pe Instagram. Lăsați-mi în comentarii orice întrebări legate de broderie manuală sau idei despre alte videouri pe care ați vrea să le fac. Dacă v-a plăcut tutorialul de astăzi, vă rog să dați un like, un subscribe ca să mă încurajez să continui să postez. Pa, pa!